وکا What punishment? Toți, mă, toți. De năstării, bă, ce n-are și ăla Toți, mă, găuăla. toți tunetozaurii mei, mă. Toți, mai am mă, pe ochii auzi cu trandafir, mă. dau- Toți, mă, pe trandafir, mă. Toți, mă, pe trandafir, bă, tunetozauri, toți. Parari. Ei, Punishment. punishment, punishment. Yes, tăgălește tău. Alo, da, o cu dirșu. Punishment, my friend. Gata, mă, v-am pus. Toți, mă, toată brigada mea. Nu are, mă, că ia fake ai lui, mă. Sabar. Ok, măldi că-i dostanul tu. Alo, golanul că acum măchide, he. Glav pe că ăla găwăi. Dai să goală ăla găwăl, măra. Ia, bă, ia. Da și amara lega golna olega. Yes. Without glove, no glove. Clove why? No glove, no. Mara خلق بستړي کې د نسړي بچي وادي د کلوب مرا دی Toți, mă, دا toți, څه mă, شي odată. دي Toți odată, mă, toți odată, mă. Toți gifting nu bro tunetozaurii mei odată. golan di golan Toți, gifting mă, nu odată, mă. Care ai și dai să dea Dumnezeu să ai toată viața, care n-ai. Toți, mă, vă dați share-uri peste tot să vină toți, mă, mânca v-aș gura voastră. Dați, mă, share-uri peste tot, mă, mânca v-aș gura voastră, mă. Dați, mă, share-uri, mă, toți, mă, să vină toți românii e noștri. sta sanga parari gol de pe parari Dacă nu-l batem nici da pe de ce asta să ăla moară, mă, găwăla să... Hai, mă, tunetozaurii mei. da de ce ăla Hai, găwăla bă, da! Da, Laxti la nata Da. da de ce golul ăla Da, toți găwăla tunetozaurii. Toți tunetozaurii mei odată, toți tunetozaurii mei odată. Ravera să vă dustanul da sanga da golan cu dirșu Voila! Voila! Shut up! Ai în Ferrarul Internațional. Și românii te bat, pătră. Toți, dați pe autoclicăre, dați cu de toate. Da! Da, om simplu, te iubesc! Să bandă că hula bro N E au I au G gifting mara liga golan di golan Sare machine magna golan di tash golan di Sanci de parari nu tizan de se tam tizan carune dim tizan Ya băi da găsără dună că s-a încirtă și da golan mă puse de serara să-i Hak, golan magna machke şu dostano. Zama de qasam وي که د سره ویلې کوم د هندو بچی به بل دا دوستانو ګلان الله مونږ نه ډیر دی غو نه دی مونږ ډیر یو دې ټیم کې یو ګلم الله که دا ګلان نه بدر نه ختمول نه سړی بچی په دې ډبل کولاویږي شکم بو د خارشته پراری دي دوستانو ټول یو ځای ګلان چې زستا دا گنجې سر خاورې نه کم زبم ډیر د نسړي بچم راځه او موږ مخکې واخیره کې اټیک ونه کی ټول یو ځای دوستانو ګلان او لا یو ورو ته پکې گیفټونه بلیکې هغه ته یو لګې د یو زرو څو ګلان ویشته بل ته وسو څو ګلان ویشته بل ته وسو څو ګلان بل وسو وای ټول ته یو تمش یا مخکې شو سره لا دوستانو ګلان اې د نسړي بچي هیڅ په دې بیکاره ګاډي باندې غول وکم چې نو می پراری دي من مخکې زر اوس دا ختم شي 2 منټه پاتې دی 1 منټ پاتې دی الله مخکې شو دوستانو چغې ورته مو خلک د جذباتو کې راوسته da mă sără leghe de Putem de tare toți. Să vă binecuvânteze Domnul Iisus familiile, la toți care dați, toți minutul ăsta. Toți, nu ne lăsăm până la ultima secundă, că dacă ne lăsăm o secundă ne bate. Toată brigada. Toată brigada, 39 de secunde, toți. Ministrul meu ajută aici, ministrul Mario, I am Bad Bogdan, Bobo, da! Nu mai am 10.000, 11.000 pe live, toți! ولا كدونا بقران كسي جيم كذا خراب Toată brigada mea, toți! Nu vă lăsați atâtea 20 de secunde deloc! Toți 17, nu vă lăsați! Superman! Vă pupă toți! Superman, nu vă lăsați! Nu vă lăsați 10 secunde astea! V-am zis să nu vă lăsați! 10 secunde astea, nu!
toți odată! Pe nesării pe acolo de mandeca! Băi! Ala Rasha, us Rasha! Rasha de nesării pe aceea pe madă, eu gândă ce riwali, Rasha! Tu parari, nu te ol, parari, Rasha! Mă și-ar să cu zăbăta să rău zgurăm. Parari nu, you parari nu, you becari. Wallah, you becari. You get, da sedi. Om simplu te pu Mirel, te pu Fănel, te pu Darius, Superman, Nicu Drăghiș, Mario, Jasmin, Marius, bă, Ok, da șela ghidele. Da, dacă autoclicker, bă, frate, nu ne-am luat și noi autoclicker, mă, tunetozaure, mă. My friend! Pe sergera le-a dat craza. Wari! Yes. Respect your people. I respect you. Yes. Respect your people. War na și sărită radio de unul meu, you put autoclicker. You put autoclicker. Why? Yes, Preda. Yes. Autoclicker, why? Huh? I respect your people, but you put autoclicker. Why? De ce el dusanu? Yes, my people, anta be respect. Then I respect them, but you put autoclicker. You put that. Autoclicker. Hey, Ferrari. Yes. You Ferrari, no you Becari. Okay? I am Becari. Yes, you Becari. Ferrari non change. Tomorrow, Antanem Becari. Okay? Becari? Yes, you Becari. You name change. Tomorrow, you game. You Antanem change, no? Me you game problem. You speaking Ferrari, no Becari. Okay? Okay, my friend. Yes. Tomorrow you... today you game finish. Life finish. You Ferrari big problem. You Becari. Okay? Yes. Thank you. Bye. Allah. If you want, my friend. Yes. Let's play another game. Why another game? Another game on finger. If you beat me. Za. Ne chiar za. Gadward game une de la bani shuru kri Gadward. Wala ka dai ki left ragale ma de si game une ndigli. Raksha ne sali bachiya. Dishte Becari. Finger. Pamla de la dar ko dono shin zor me wala ga wala de golanu sara. Cine mi Becari și da banam și. Allah, spec